lucrez la NATO în Norfolk. Lucrez în securitate internațională, adică în domeniul apărării, în special în munca de la NATO și în acest domeniu. Una din întrebările mele la interviul de la Harvard a fost ce aș face cu $1.000.000. Numele meu este Lavinia Teodorescu. Eu am absolvit ICHB în anul 2018, după care m-am mutat în Statele Unite. Am început Universitatea Harvard, unde am terminat până acum atât licența cât și masterul. Licența mea a fost în Government, adică științe politice, iar masterul în Studies of Russia, Eastern Europe and Central Asia. Am decis cumva să mă focusez pe regiunea din care venim și urmează să lucrez la NATO în Norfolk din ianuarie. Sunt singurul copil al părinților mei și sunt născută în Roșiori de Vede, Telorman. Nu am avut neapărat cele mai bune oportunități, dar ai mei cred că au încercat de-a lungul timpului să-mi ofere cât de bine se putea pentru orașul nostru. Am făcut primii ani de grădiniță la țară, pentru că eu nu am vrut să merg la grădiniță, așa că am copilărit cumva în natură. Bunica mea m-a învățat să calculez, să fac înmulțiri, să fac împărțiri, să scriu și am început să merg la olimpiade de mică. Din clasa 4-a am mers la matematică și la matematică am mers în fiecare an până în clasa 8-a și de aceea am venit și la liceu aici. Adică mereu părinții mei m-au împins să vreau mai mult, dar niciodată nu mi-au spus că trebuie, că neapărat ăsta este standardul. Ei au spus că orice fac eu este bine și orice rezultat am o să mă susțină, dar chiar m-au susținut. În Roșiori, cum spuneam, nu se fac foarte multe. Eu am făcut dans și am continuat, gimnastică și am continuat să fac dans și aici la ICHB, la IFLC. De-a lungul anilor mei aici și asta a fost ceva ce am început din copilărie. Mereu mi-a plăcut să dansez și mereu mi-a plăcut dansurile folclorice în special. Anii de liceu pentru mine au fost un proces de descoperire, un proces de încercare. Mutatul din Roșiori în București a fost un moment foarte mare de cotitură. În primul rând că părinții mei nu au fost deloc încântați de această idee a mea. Eu în clasa 7 eram la Olimpiada Națională de Matematică și mi-am anunțat părinții că eu vreau să merg la ICHB. Și ei au spus, cum adică să mergi la ICHB? Că noi nu suntem din orașul ăla, cu cine te duci, unde te duci, n-avem unde să te lăsăm. Și am zis, nu este nicio problemă, eu o să merg la Cămin dacă trebuie, eu merg la ICHB și ei mi-au spus categoric nu. Și am spus că dacă nu merg la ICHB, eu nu merg la niciun alt liceu. Eram foarte încăpățânată să vin aici. Știam, auzisem de oportunitățile pe care le oferă, dar și de calitatea profesorilor. Până la urmă, cam prin clasa 8-a, am convins-o pe mama mea să aplicăm la ICHB. A trebuit să dau un examen la engleză. Vai, ce moment! Eu nu știam prea bine engleză, adică nu făcusem engleză de-a lungul timpului în gimnaziu. Am început să învăț uitându-mă în continuu la seriale și pe YouTube și învățând, dar cum să zic, 12 ore pe zi de expunere la engleză. Și am învățat atât de mult într-un an și mama mea a încercat să-l convingă pe tatăl meu, el care chiar nu-i plăcea deloc această idee. Au trebuit 2 ani de convingere și cred că a fost cea mai bună decizie pe care am făcut-o vreodată. Dacă eu nu veneam la liceu într-un oraș mare și mai ales la ICHB, nu cred că aș fi putut vreodată să merg la Harvard. M-am mutat singură, m-am mutat cu bunica mea, de fapt, inițial la București, la vârsta de 14 ani, pentru a începe liceul. Stăteam aici singură, practic, unele zile nu aveam prieteni, nu aveam pe nimeni când m-am mutat la ICHB. Și în primul an începea pregătirea pentru Olimpiadă câteva săptămâni mai devreme, înainte. Și am fost acolo în clasă și a strigat profesorul Lavinia Teodorescu și eu. Așa că primul an de liceu l-aș descrie ca și o experiență de viață în care orizontul meu s-a mărit. Veneam dintr-un oraș în care n-am văzut foarte multe și am venit aici și totul era mare, erau atât de multe oportunități, trebuia să merg. Am încercat de toate, mergeam și la matematică și la chimie, la pregătire. Am avut și eu medalii, da, la Olimpiada Națională de Chimie am avut aur, am avut și în gimnaziu, la fel, medalii. N-am ajuns pe planii, am avut olimpiade europene sau regionale, balcanice, concursuri balcanice. N-am ajuns niciodată la ICHO, la International Chemistry Olympiad, dar am participat la destul de multe și am avut premii și europene și naționale, de toate felurile. Pasiunea mea pentru chimie a început înainte să știu ce înseamnă chimia, nici măcar un pic. Clasa a doua. Am zis că eu o să mă fac chimist. Și mama a spus că, să știi, Lavinia, că chimia nu e ce crezi tu, nu doar stai și amesteci
dintr-o eprubetă în alta lucruri. Și în primul rând că nu e adevărat, chiar asta este chimia. Foarte mult din chimie este să experimentezi și să descoperi. Cred că cu adevărat a început când am început chimia, și anume în clasa 7. Mi-a plăcut din primul moment, mi-a plăcut tot, ideea de a înțelege, de a pune cumva reacții din lumea reală pe hârtie, în niște termeni, în niște cuvinte pe care noi nu le înțelegem. Mi s-a părut extraordinar, adică că eu pot să scriu și pot să ajung la un rezultat după care să-l testez chimic, a fost ceva de care m-am îndrăgostit din primul moment. Și am continuat și până în ultimul an de liceu și chiar și la facultate, chimia a fost una dintre cele mai mari, atât cumva focusuri academice, cât și pasiunea ale mele. Apoi în anul 2 mă simțeam mai sigură pe mine. Deja trecuse un an la ICHB și aveam niște prieteni care mergeau la IFLG. În primul an m-au întrebat dacă vreau să vin. Am trecut pe lângă sala de sport și au zis: haide că mai avem nevoie de o fată, de o rezervă. Am zis: nu, eu nu pot să fac așa ceva, n-am făcut niciodată dans, mai ales că mergeam și la Turci Olimpiad la RE, adică aveam un dans turcesc foarte greu, adică părea de cum uitam eu pe geam. Și de când stăteam să mă uit la ei pe geam, am zis că eu nu pot să intru, că e complicat și n-am făcut asta niciodată. Dar în anul 2 am prins curaj și în clasa 10-a m-am dus la repetiții din prima zi și am spus acolo că sunt clasa 10G. Dar știți cum în turcă G, C, m-au scris ca 10C. Și n-a reparat nimeni că eram de la clasa de olimpici până aproape de aprilie sau când trebuia noi să plecăm în Germania. Eu deja făcând repetiții intense, 3-4 ore pe zi, în fiecare zi, că cam așa era programul. După care a aflat domnul director atunci că eu sunt la dansuri, m-a chemat în birou și am zis: da, domnul director, și mi-am spus: Lavinia, nu se poate așa ceva, să fii și la dansuri și la olimpiadă. Păi când ai tu timp să te pregătești pentru amândouă? Zice: nu, noi nu le lăsăm olimpicii la dansuri. Și am zis: da, vă rog, că deja am repetat atâtea luni. Au venit și instructorii mei de dans și mai ales doamna Berna spunea că haideți că nu putem să luăm pe cineva acum, trebuie să vină cu noi la olimpiadă. Și eu spunea: cum adică că olimpiada este în același timp cu cealaltă olimpiadă de chimie, nu se poate și la una și la alta. Și am zis: nu se poate, eu să merg de la una la cealaltă și să se poată. Și îmi spune: bine, dar să ții secret, că nu vreau să mai meargă alți elevi de la olimpiadă să se ducă la dansuri, că a spus nu se poate, este mult prea greu programul. Am continuat după anul 2 să fac IFLG în fiecare an. În fiecare an am mers și am dansat atât în România, la Festivalul Turcesc din România, cât și pe plan internațional. Am fost pentru prima dată în America, în Washington DC și în New York cu IFLG. Am fost peste tot în Europa, am fost în Moldova. Cumva am avut oportunitatea de a cunoaște atât culturi noi, chiar în țările lor, dar și oamenii care veneau acolo. Alegerea Universității Harvard nu a fost una intuitivă. Am aplicat la 20 de universități în America, de fapt 22 de universități în America. Știam foarte clar că vreau să merg undeva unde este un sistem liberal arts de educație, adică unde poți să te decizi în anul 2 sau chiar în anul 3 ce urmează să faci. Era un pic, nu neapărat indecisă, însă cu multe pasiuni când am terminat liceul. Așa că știam că vreau în America și nu am aplicat early la Harvard, am aplicat la Yale, chiar concurența noastră cea mai mare, și la cum am spus, încă 21 de facultăți. Am intrat prima dată la Rice University în Texas, unde am fost sigură că merg până în ultimul moment. Eram pe grupurile de Facebook, am zis eu acolo merg. Am mai intrat la încă câteva universități, iar Harvard a fost ultima care mi-a dat răspunsul, ei având procesul de admitere un pic mai târziu decât ceilalți. Am aflat, cred că era final de martie când am aflat rezultatul de la Harvard și inițial am spus că n-am de ce să merg la Harvard, pentru că deja am intrat la Rice, unde e cald și bine, și în Boston e frig. Credeam că vreau să fac chimie, iar Rice este foarte bun pe chimie. Însă cândva am fost sfătuită și de părinți și de prieteni și de profesorii de aici să aleg Universitatea Harvard pentru oportunitățile pe care le oferă. Sunt de părere că multe universități din America sunt extrem de bune și cu foarte multe oportunități academice, însă Harvard are oportunități în afara sferei academice. Adică poți să fii parte din diverse cluburi care sunt sponsorizate foarte bine, de la teatru, la dans, la artă. Ai foarte multe oportunități de a studia în străinătate și cumva pentru aceste oportunități și desigur pentru numele facultății și ușile pe care le deschide mai departe în sfera profesională, am ales până la urmă să merg la Harvard, dar a fost o decizie în ultima zi. Inițial am început universitatea ca și major în chimie.
Asta făceam și în liceu, am fost olimpică la chimie și am zis că eu vreau să fac mai departe chimie. Însă ajungând acolo, afli de posibilitatea unor majoruri de care n-ai auzit niciodată, cel puțin ăsta a fost cazul meu. Majoruri de genul folclor și mitologie, studii artistice, tot felul de chestii interesante. Așa că în primul an am decis să iau cursuri din mai multe domenii. Am luat așa un curs în Comparative Politics în primul meu semestru, după care încă câteva cursuri în relații internaționale. La finalul semestrului 1 din anul 2, când trebuie să ne decidem majorul, eram foarte indecisă. Inițial am declarat chimie, după care mi-am dat seama că pentru mine joburile pe care le-aș putea avea în viitor nu se potriveau cu stilul meu. Voiam să fac ceva activ și cumva mai public, cu influență directă. Îmi plăcea viața și în laborator, dar simțeam că nu poate să fie asta toată viața mea. Am continuat, am luat un curs în arme chimice și nucleare și regulile în jurul lor și asta a fost cursul cumva care m-a schimbat dintr-o parte în alta. Adică a fost un curs, în prima parte din curs am făcut fizică, iar în a doua parte policy, le-a combinat pe amândouă. Și mi-am dat seama că sunt interesată să știu și ce se întâmplă în spate, ce se întâmplă în laboratoare, ce se întâmplă în Ministerul Educației și al Științelor și cum funcționează lumea din spate, dar vreau să am un impact mai direct prin policy, prin relațiile dintre țări, așa că am schimbat pe politică abia în anul 3, după ce am avut 2 ani gap year. Am locuit în România, am lucrat la o firmă de avocatură și mi-am dat seama că ăsta este drumul pe care aș vrea să merg, aș vrea să fac policy. Mi-am citit de curând feedback-ul la aplicația mea de la Harvard, pentru că avem acces, putem să cerem, să vedem ce au scris admission officers despre noi. Sau primul lucru pe care l-au scris. O tânără dintr-un oraș mic al României cu o deschidere culturală mare, care a înțeles cum funcționează culturile din alte părți ale lumii și cred că n-ar fi fost posibil nici măcar 1% din această deschidere de dinainte de facultate fără IFLG. Una din întrebările mele la interviul de la Harvard a fost ce aș face cu $1.000.000 și am stat să mă gândesc la lucrurile care înseamnă cel mai mult pentru mine și mi-am dat seama că cel mai mare impact asupra carierei mele de liceu pentru mine a avut-o IFLG. Așa că am spus, cu siguranță aș dona $1.000.000 toți, nu i-aș împărți spre IFLG. De ce? Pentru că sunt locuri foarte limitate. Sunt oameni care participă la acest festival, la International Festival of Language and Culture, care vin din țări unde fondurile sunt destul de limitate. Însă participarea oamenilor din diverse țări, oameni care vin de oriunde din Africa, din Asia, din Americi și din Europa, participarea tuturor acestor oameni la IFLG este punctul critic pe care acest festival îl are asupra lor. Așa că eu, dacă aș putea să fac ceva cu $1.000.000, aș fi să aduc mai mulți oameni din mai multe țări să vină, să danseze, să-și prezinte cultura alături de noi. Pentru că cu cât aducem mai mulți oameni și cu cât acest festival este mai mare și în mai multe locuri ale lumii, cu atât beneficiază atât culturile care s-au dus în festival, cât și cele care care host this festival. Deci, în primul rând că i s-a părut șocant, pentru că mi-a spus că nimeni nu spune, că toată lumea spune că aș păstra atât pentru X, că aș da atât părinților mei, că aș face, nu știu. Dar eu am fost atât de sigură că dacă ar fi ceva cu un impact extraordinar asupra lumii, ar fi să aducem mai mulți oameni din mai multe țări la International Festival of Language and Culture. Și asta a fost, cred că, partea cea mai șocantă, că aș da toți banii în același loc. Le-aș spune tinerilor care vin dintr-o regiune a României unde nu există atât de multe oportunități, că asta este era în care puteți să faceți mai mult. Știu oameni care vin, de exemplu, din satul mare și care au schimbat ziarele, care au schimbat cluburile, care au schimbat lumea din satul mare. Dacă locuiți undeva care este cumva nu este cel mai mare oraș, nu este București, nu este Cluj. Vedeți ce puteți schimba la nivel regional, pentru că schimbarea în România are loc de la cea mai mică comună, la orașe, la județe, la capitală. Schimbarea trebuie să aibă loc de oriunde suntem noi, nu trebuie să fii într-un oraș mare ca să faci o schimbare. Eu cred, trăind într-o lume cu așa niște posibilități de a călători și de a cumva descoperi noi culturi, oamenii și elevii din ziua de azi nici nu realizează cum în 10 ani de acum înainte cât de integrați o să fim și unde o să fim în lume. Ce le-aș spune eu elevilor este să ia și să încerce fiecare oportunitate care le iese în cale. Ăsta e momentul să pleci, să te
întorci, să începi un startup, să începi un curs nou de care n-ai auzit niciodată, să faci științe politice în liceu, chiar dacă nu este o materie care este oferită, să te schimbi de pe o materie de real pe o materie de uman. Ăsta este momentul să faci schimbarea pe care ți-ai dorit-o și la care nu te aștepți. Pentru că trăim într-o lume atât de schimbătoare și atât de globalizată, încât nici măcar nu ne putem imagina unde o să fim în 10 ani de acum înainte. Așa că fă ceea ce-ți dorești și asta va crea drumul înainte.